sunt Radu Rusu și astăzi ne vom juca Block Strike și astăzi știți provocarea care am început-o. Astăzi ne vom juca cu shotgun-ul Nova. Acest shotgun Nova, poate mulți dintre noi îl știm pentru că este shotgun-ul ăla care trage destul de în modul ăsta. Și astăzi este provocarea în care, bine, mult spus provocare, este cumva să testăm cum sunt armele în modul zombies, dacă își merită damage-ul. Arma din videoclipul celălalt, da, arată că merită să-l joci, doar că nu e bine să te joci cu mai mulți. Dar această armă merge ceva mai aiurea cu trasul. Vedeți că zombii merg rapid, toți fac o viteză de mișcare. Și ăsta are același Nova ca mine. Bine, Nova așa are denumirea arma. Și vom încerca să jucăm cu arma asta, să supraviețuim. Asta este și ideea, noua idee. Să supraviețuim cu cele mai nefolosite arme din jocul ăsta. Pentru că Block Strike, cu cât pare el un joculeț banal, bă, poate e banal pentru mulți, dar sunt multe arme care nu prea sunt folosite de playeri. Dar vedeți că încerc foarte mult să mă joc singur, dar playerii, cum s-au băgat update-ul ăsta cu armele care poate să intre oricine în anumite zone, e chiar nasol. L-am omor cu shotgun-ul. Deci, vedeți cât mi-o lasă să-l omor pe ăla. Wow! Deci, cu arma asta, clar n-ai cum să faci față în modul ăsta. Este una de armele care, nici cu mai mulți nu putem să facem față. Că o să vă arăt un schemă, după ce voi termina acest challenge, o să vă arăt o șmecherie, pentru că dacă mă enervez, o să facem un fel de schemă. Bine, hashtag să încercăm să vedem, arma e grea, deci, vedeți voi, abia dacă reușesc să trag în ăsta, trebuie să și simplu să aștept aici să vin în față și eu să-i trag. Dar mai am căpaturi, hai să mai bag un. Deci asta e cam nasul la arma asta și asta e cel mai mare dezavantaj a ei. Este că mi se pare că se mișcă foarte ciudat jocul. Nu știu, poate așa mi se pare mie. Nu, mi-e greu să nimerești pe ăștia. Bă, măcar ajută-mă. Deci ăla, tot stânga, dreapta, încerca să mă ieși și tu nu i-o mers. Wow. Bă, acum după ce am cât o să mai vină 1, 2, 3 zombie, cred că la următorul cred că o să mă retrag de aici pentru că o să mor clar. Și deja că am început să apar mulți zombie și ideea este să mă retrag de aici. Vedeți, de asta nu e bine să ieși din cutie. Am văzut foarte la mulți playeri zombie și la multe persoane, stați în afara lemnului și credeți că zombalul nu poate să vă iei, ba o să vă iei tot timpul. L-am prostit și pe ăsta și cumva pondul habar n-am. Nici nu pot să habar, bă, eu deja nici nu știu pe unde să o iau. Cotru. E complicat. Ăștia deja au început să avanseze. Dar hai să ne mutăm să ne cărăm. Cu hotărâtul chiar nu știu pe unde să o iau. Nu, m-a luat. Da, deci arma e foarte greoaie de folosit. Deci n-ai cum să faci față. Asta e una dintre armele care chiar nu poți să te joci. Următoarea armă, cred că o să încerc să bag nu un shotgun și ceva care, nu că el e slab, dar cu pușcă e destul de nașpoi. Pentru că și după o să mai vedem ce arme mai băgăm. Ziceți voi ce arme mai vreți să fie băgat în mini asta idee de serie. Bine, mini, mult spus, e un fel de idee care să vă vedem și noi cum merg anumite arme pe anumite hărți din joc sau pe anumite moduri. Hai că pe modul ăla roșu versus albastru, pe ăla mai faci față, să zicem. Dar pe modul cu zombie e chiar dificil. Pentru că zombie au o viață foarte mare. Un punct la zombie. Și arma trage greu. Ați văzut, trăgeam, bum.
Bum, cam așa trăge arma. Și ai un dezavantaj cu faza asta, dar o să facem o șmecherie care nimeni din ăștia nu o să mă poate lua. Deci o să vă arăt o schemă și asta o să o arăt pentru voi special. Pentru că, până la urmă, m-ați susținut cu seria asta și hai să vă arăt și o șmecherie în care am aflat-o și eu singur, fără să vreau, printr-o încercare să stau printr-un copac și să nu mă iei. Deci fii atent, fraților, mergeți până aici, săriți, vă faceți parcurul frumos, vă puneți în zona asta de aici, da, încercați sau mai și simplu să nu picați. Care era treaba? Dacă reușeam să, uite așa, vedeți copacul, ați sărit, ați apăsat click și am ajuns acolo. Și uitați încă un secret acolo. Ideea este că nu vreau să mă omor și ideea e să mă ascund, pentru că cu arma asta n-ai cum să faci față. Și până acum avem 3 kill-uri cu, wow, deci până acum avem 3 kill-uri cu arma asta. Și asta e cam wow. Face o armă foarte proastă în joc, este felul de armă care e bun pentru battle, nu pentru survive. Deci asta e armă făcută pentru survive. Dar mă mir că și cu asta pot să-mi trag. Nu trebuie să tragem cu arme mici, ca să automativez zombie din spate. Și va încerca să sară și mă va lua. Sau? Da, mai bine mă arunc. Da, trebuia să mă pun. Da, deci ai din mult, dar din păcate s-a cam aflat de easter egg-ul ăla. Și o să mai vedem pe unde ne mai ascundem, pentru că din păcate multe secrete în jocul ăsta sunt, multe zone secrete sau ascunse, încă s-a aflat titlere, asta e nașpa. Deci da, hai să mai jucăm ultimul meci, să vedem, să-mi facem așa un rezultat dacă arma își merită. Deci da, la oficial, hai să mai vedem un ultimul meci cu arma asta și să vedem, să scoatem așa un rezultat, dacă își merită arma să joci pe dinamite pe modul zombies. Și nici nu știu pe unde să o iau, deci efectiv cu arma asta, nici nu știu dacă o să fie idee bună să stau aici, pentru că cu arma asta clar n-ai cum să împuși pe nimeni, dar vă dați seama, fiind o armă care tragi foarte greu și foarte ciudat, îți dai seama că nu o să poți face mult mare damage. Dar ar fi bună, din păcate eu n-am mai găsit-o, din păcate îmi pare rău dacă nu am găsit o hartă foarte înghesuită, care suntem înghesuiți, din păcate n-am găsit așa ceva, dar la următoarea hartă o să găsesc, o să mișcăm o hartă ceva mai extinsă și în care o să fie o armă care o să tragă cumva mai mișto. Adică o să tragă mai bine. Asta ceva trage împrăștiat și nu trage la distanță. Cam asta e dezavantajul acestei arme. Este o armă bună, dar nu pentru zombie. De asta și ideea seriei să jucăm pentru dacă merită pe zombies. Poate o să vină și seria asta să schimbăm și să dăm și pe alte arme. Adică într-un fel ideea este, aceste mini-idei este să, inspirat pe canalul vechi, ideea este să vedem cum sunt armele astea pentru anumite zone. Dacă își merită, dacă sunt bune pentru anumite moduri. Pentru că fiecare armă a fost făcută pentru un anumit mod sau pentru o anumită hartă. Clar, unele arme nu sunt făcute pentru hărți întinse, cum e asta. Am reușit să-i dau un cap, dar nu pot și omorâ. Printr-un mod să stau axat mai pe dânsii, pentru că, vedeți voi, obsedați ăștia trag tot timpul pe zombie. Eu am range-ul foarte scurt, deci arma putem să zicem că este relativ slabă pentru modul zombies, fiind pentru că adevărul că și toată lumea folosește arme automate. Deci Block Strike, ideea cu modul zombies pe Block Strike, dacă vrei să te joci, trebuie să ai arme automate, cum mă joc și eu cu una, care mă joc din tot timpul cu dânsa și foarte bun ca damage. Dar din păcate pe Block Strike nu-și merită să te joci cu arme slăbuții. E cum e asta. Asta n-ar ce căuta. Este și cu cealaltă shotgun. O să mai facem cu un alt shotgun care ăla e aproape aceeași treabă, mai că e mult mai are cam ceva la damage mai mare. Sau nu știu cum e, dar o să din și cu acea armă, deci o să din și videoclipul când o să facem cu acea armă. Nu uitați de like-ul la fraților, eu am fost Radu.